Așa, bun, salutare fraților! Astăzi începem o nouă serie de Farming Simulator 19 multiplayer pe Dolina. Suntem aici cu Ricardo. Vă salutăm și bine v-am regăsit la un nou episod din Farming România. Astăzi o să avem puțină treabă aparent. Așa, bun. Haideți că îl trimitem pe Ricardo pe terenul cu floarea soarelui, pe terenul 96 ca să trăiere. Hai, te duci tu, că trebuie până... Hai, mă duc eu. Hai, că eu trebuie să scot tractorul. Ca să vin cu remorca. Hai că închis eu. Hai, stați așa să vedem pe care îl luăm. Haideți că cred că luăm pe acesta. Așa, bun. Dăm o cheie. Ia uite aici. Se aude, ha? Lăsăm, mergem să luăm remorca. Așa, bun, stați așa ca să începem și aici. Vezi că ai header-ul aici, de floarea soarelui. Ăsta de aici, din colț, din stânga, nu ăla de grâu. Știi tu care, nu? Haideți că luăm noi... Lumina pe spate, Ce? Lumina pe spate. Stai așa, oricum mă opresc. Că e zi. Da, așa ca să mă dau jos, ca să aștept să încălzească puțin motorul. Terenul ăla e destul de mărișor. Asta era, mă, da, asta. Care? La care ești? Nu ăla, ăsta de aici, mă. Stai așa ca să închid eu poarta ca să ai loc să te bagi. Gata. Hai că ți-l cuplez eu. Doi. Gata. Cuplează. Cuplează. Leagă firul ăla acolo. Gata. Așa. Stai așa. Dă-te puțin în spate ca să-ți deschid eu poarta. Hai că vin și eu imediat cu tractor. Să închizi poarta, să ne iasă găinile. Da, mă, da. Bine, hai, te aștept. Hai că acum mă urc și un tractor și vin în spatele tău. Știi la care teren, nu? Da. Hai că... Gata. Hai că s-a încălzit și motorul, mergeam cu am pe Ricardo. Stați așa că mie cu combina merge mai ușor. Să venim și noi în spatele lui. Stânga, bă. Copacul ăsta de acolo, la limit trebuie să-l tăiem că ne încurcă. În episodul următor cred că nu o să iscuim aici. Astea două. Pe care îl faci prima oară, pe al mic sau pe al mare? Pe ăsta. Bine. Să Stai așa ca să opresc. mai bine o iau din spate. Stai așa. O iau pe partea cealaltă. Așa ca să ne urcăm și noi aici. Hai că lăsai tractorul acolo. Dar n-are rost să... Hai că e destul de mărișor și bucata asta mică. Nu e ceva. Cred că facem ceva recoltă. Și aici e gardă. Fă prima oară câteva ture în cap. Avem și gardă aici. Haide. Dai un pic aici, e mai prost pus. Ce gardul sau ce? Asta. E mic header-ul? Bă, nu e dărul, fu prost pus, gen semințele acolo. Bă, el e
E el mare, dar nu e chiar așa de mult. În capete. Am ce faci? Da, așa cum băgai în gardul. Aha. Dacă zice baba ceva, nu. Făcuși ceva în bunker până acum, cât ai? Nici atât. Oh. Iese ceva recoltă. Stați așa că eu vreau să mă uit de ceva pe aici. Că în episodul următor vreau să mergem la lemne. Să tragem niște lemne. Și mă uitam de un troll. Hai, nu merge să face ceva. O iei direct în față? Da. Te bă, ce baltă s-a făcut aici. E și jos aici. Cred că înainte era un rău înainte să fac terenurile. Nu uite ce s-a făcut aici. Cred că l-a discuit dacă o să plouă tu îți dai seama ce facem pe aici. Bă, la mijloc rămâi puțin. Da. Da, e și ușor, nu-i problemă. Bine, și dacă plouă și ești în oricare, tu știi ce patinezi. Cred că o să avem o mică mare problemă. Păi? Nu prea mai plec. Hai că merge ușor. Măi, ce se forjează motorul ăsta acum, tu dai seama. Exact. Ia uitați acolo în spate și UTB-ul. Sper să vă placă seria asta. Și sper să se audă și Ricardo mai bine de data asta. Nu ca în celelalte videoclipuri. Bine că în ultimul episod din cealaltă fermă s-a auzit destul de bine, dar în prima s-a auzit încet rău de tot. Și acum sper să se audă mai tare. Cât ai la bunker? Fix o tonă. Abia o tonă? O tonă 200 și ceva. Mamă, ia fii atent. Fii atent, cred că facem prima oară bucata asta și după facem bucata cealaltă mică. Facem. Și te întorci aici. Nu te mai duci până acolo. Îți dai seama ce facem aici și ala discuit? Deci nu mă crescut cu copaci. Păi dacă nu au mai fost lucrate terenurile... Aici nu s-a spart, nu. Ce? Aici nu ni s-a spart aia de siguție. Și uite cum a rămas. Se face bine, lasă. Uite câta gaura s-a făcut aici. Înainte aici era o baltă dacă nu mă înșel. Ai grijă să nu dai în balta asta că te... în gaura asta aici, că aici rămâi. Nu mai pleacă. Îi dai pe mijloc, direct în față. Da, așa că nu știu ce intrai. Păi? Că nu mai pleacă. Nu mi-e vrea deloc. Era să te răstori. E mai ușor. Ai grijă aici cu spatele, dacă dai cu spatele. Haide că mai merge. Mai mergea puțin. Merge combina asta, cred că trebuie să luăm una mai mare, ca asta are header-ul mic.
ce să zic. Am pus eu ochii pe o combină cu... are și cabină și pe parbriză scrie sus fresh. Hai să-i trebuie un mesaj, vorba să-mi dea 10 milioane. Stai un pic. Unde te duci? Nu știu ce face ăsta. Gata, le trebuia să... Da. Hai că îi trimeasă destul de repede. Da, știu. Hai, dă-i, nu mai claxonă. Cred că cam asta o să facem un video de asta, numai cred că o să recoltăm bine, dacă nu închidem noi camera și cred că revenim când terminăm. Ori dacă nu, revenim în următorul episod cu terenul deja făcut și o să băgăm la discuit. Oh, că intri. Ce, se umplu? Nu. Păi de ce deschizi bulanul? Nu, e când claxonul aia puse pe butonul ăsta din greșeală, că e fix lângă claxon. Aha. Cred că când ajungem în cap, cred că descarci. Da. Ca să nu mai faci altă tură. Cât ai în buncă? 2000. 2 tone? Da. Hai, de mic. Uite că mi-am morțit piciorul. Uite, mi-apare cea pe tragul ăsta din dreapta că e 76%. 76%? Da. Se umple până în capăt? Da. Zici? Mamă, fii atent, panta asta aici. Mamă, și mai avem și stâlpul pus aceea în mijloc. Hai că mergi ușor, ușor. Cu cât mergi? 4 la oră. 4 la oră? Mergi mai repede pe picioare. Ia stai să văd. Stai așa că vă văd. Așa. Că după mă dă picioarele fac asta. Pepră musculară. Eu și ăștia au pus stâlpul fix aici pe teren. Nu putea și ei să-l pun altul. Ce, gata, se umplu? Nu. Da? Uite, puțin aici. Era o seară. Ok. Și asta merge direct pe 4 rânduri. Mă duc să iau tractorul, cât mai are? Tu te puși pe picioare, eu oricum treci. Păi cât mai e? Așa cum uite aici pe ecranul ăsta, 90%. Hai că mă duc să o umplu. Cred că facem ceva recolt aici. Facem. Mă, nu știu pe mine când să umplu ca să mă duc. Da. Mamă, cât avalt e în dreapta. Aici, pe terenul ăla? Bă, că să știi. Cred că aici ar trebui noi să luăm un plug. Să facem toată balta asta, să ne dăm. Mamă. Iară mergi cu 3 la oră. Aș vrea eu 3 la oră. Păi cât mergi?
Încă 2. Gata, s-a umplut. Gata. Hai că mă fac acum. Să încep să faci cumva pe aici. Ia, bagă-te și tu țără pe terenul ăla. Că oricum acolo e baltă. Stai să-i dau, ok. O ia la sfert. Da. Să te bagi tu acolo puțin. Da. Bă, Stai mă că... Nu așa. că poate atinge. Nu cred că atinge sau? Ia, dai. Dai că n-atinge. Să n-atingă în săbile alea. N-atinge, ai grijă. Ăla, perfect. Bine că e și gaura asta aici. Stai ca să opresc motor, să nu țin pornit. Hai că mă umplu 40% până. Cât mai e? E, nici să duci. Gata. Fix 50%. Mai golești odată și să umplu. Stai așa ca să mă bag și să întorc pe aici. Dacă tot e băltoaca asta aici. Te văd ce patinez. M-am auzit așa ceva. Deci. Ia de început să scriu cu el acum. Trebuie să bag aici pe mijlocul bălții. Hai că urcă. Hai că-l fac aici pe stânga. Pe dreapta la mine stânga. Bă, mă auzi? Da, te aud. Te-a pus tu puțin de recontact că mă sună mama ei să mă duc să iau niște lapte. Hai că mă bag. Te Da, duci așa cu trebuie. patrolul? Cum? Te duci cu patrolul? Da. Gata, mă. Vrei să-ți iau ceva? Nu. O sticlă de apă să iei. Perfect. Hai că mă duc repede. Merge combina asta. Te ești nebunule, fricăl. Mamă, dar ce greu. Merge greu. Haideți că n-are rost să vă mai lungesc. Terminăm noi aici de recoltat și ne vedem direct în următorul episod la disc. Să discuim aici. Eu am fost Emi și el a fost Ricardo. Ciao!